Bună ziua! Mă numesc Crețescu Maria Alexandra, iar astăzi voi vorbi despre adresele IP. Internetul este reprezentat de un sistem mondial de rețele de calculatoare interconectate. Acestea facilitează schimbul de date prin transferul de pachete și prin utilizarea unor protocoale specifice, precum TCP ori IP. Pentru a ne fi mai ușor să înțelegem, putem compara adresele IP cu numerele de telefon. După cum bine știm, telefoanele sunt identificate prin numere unice de telefon. La fel se întâmplă și în cazul calculatoarelor conectate la internet. Acestea sunt identificate prin serii unice de numere denumite adrese IP. IP sau Internet Protocol a fost dezvoltat în anii 1980 și folosește 32 de biți pentru definirea unei adrese. Adresele IP sunt alcătuite din 4 câmpuri diferite, delimitate prin punct. Dacă ne gândim puțin la numărul de 32 de biți, putem să ne dăm seama că numărul maxim de adrese IPv4 este de aproximativ 4,3 miliarde. În prezent, numărul dispozitivelor conectate la internet este mult mai mare de 4,3 miliarde. Acest lucru se datorează noilor adrese IPv6 ce au 128 de biți. Astfel, sunt disponibile 340 de trilioane de trilioane de trilioane de adrese IPv6. Ele sunt exprimate în hexa sau baza 16 cu valori de la 0 la 9 și litere de la A la F. Acestea fiind spuse, vă mulțumesc pentru atenție și vă doresc o zi frumoasă în continuare!